tradițională așezătoare la Basarabia, organizată la Biblioteca Basarabia din municipiul Sorok, a fost desfășurată mai deosebit. Membrii atelierului de brodat Ie au îmbinat utilul cu plăcutul, au cusut și au primit ceata de colindători. Lipsită la șezătoare a fost capra și ursul tradițional. În final, gazda a mulțumit ceata cu dulciuri, plăcinte și vin. Vă mulțumesc din suflet să aveți parte de numai de bine, să trăiți la anul și la mulți ani. Tradițional, în fiecare an, ansamblul folcloric Colinda vine cu colindătorii să aducă bucurii oamenilor și pentru că astăzi la Biblioteca Basarabia se petrece un eveniment frumos, e o ședință așezătorii la Basarabia. Ne-am gândit că ar fi frumos să îmbinăm această tradiție frumoasă cu tradiția brodatului Iei cu altiță. Ținem la acest eveniment foarte mult pentru că cred că toată lumea cunoaște că anul acesta Iea cu altiță a fost introdusă în patrimoniul UNESCO și noi ne dorim ca să lăsăm urmașelor noștri ceea ce ne-au lăsat strămoșii noștri. La atelierul de brodat Iea membrii învață tehnica de croi, cusut și brodat, iar Iele cusute aici urmează a fi purtate la evenimentul de finalizare a proiectului, care va avea loc în luna mai. Este un atelier de cusut, de brodat Iei pentru începători. Ghidați, instruiți, îndrumați cu răbdare de doamna Tamara, însușim arta brodatului pentru a ne confecționa o ie personală pe care să o îmbrăcăm la zile speciale sau atunci când dorim să facem ziua mai frumoasă. Deci scopul acestui serviciu a fost promovarea portului popular și am dorit foarte mult să împărtășim dragoste față de ie la cât mai mulți oameni. Momentan, din cadrul atelierului fac parte 7 membri. Potrivit organizatorilor, membru poate deveni orice doritor. Lucrez la o ie națională. Tare de mult vroiem, singur să-mi cos singură ie. Dar nu avem niciun îndrumător. Doamna Tamara Cușuc ne ajută acum la atelierul acesta. Și suntem tare cântate de lucrul nostru, fiindcă ne place. Ne place să brodăm manual și poate veni timpul și ne-am îmbrăcat singuri. Începători. Și am început cu cușlița. Și sperăm că să ne primească și nouă ie, ca să vă purtăm cu drag. La momentul lucrez cu brodatul micii, și anume arăului, deci așa se numește. Este un lucru care îți dă atât plăcere cu ceea ce faci, cât și simți o relaxare, o stare de bine atunci când e acolo în mine și cei de brodat și vede rezultatul. Dragostea asta față de brodat, de goblenat, lucrat în biser, mi se trage, cred că, încă din copilărie. Am brodat mult copilă fiind. Ei, pe parcursul vieții n-am mai avut când să mă mai întorc la brodat, dar acum, când am ieșit la pensie, am început a broda, iată, lucrez și ipoane. Tot timpul am avut dorul ăsta și dorința asta de a-mi face, de a-mi confecționa eu personal cu mânuțele mele. Brodatul aduce o liniște sufletească, adică absolut de toate problemele. De toate grijile sunt foarte confortabil. Șezătoare la Basarabia este un serviciu de bibliotecă lansat în septembrie în parteneriat cu Secția Cultură și Turism Soroka și Biblioteca Mihai Sadoveanu.